Horoscopul nativilor Scorpion pentru anul 2021 sau a acelora care au ascendentul în această zodie. O să începem cu ce spune gromovnicul din Bătrâni despre anul 2021 și cum se pliază aceste previziuni generale asupra zodiei Scorpion. Deci dacă este să ne luăm după gromovnic și vedeți clar că ne luăm, anul 2021 se află sub influența lui Saturn. Planetei Saturn este puțin cam indiferentă zodia Scorpion, el în această zodie este în peregrinaj, nu are niciun fel de demnitate, nu are nici necazuri prea mari, deci nu este nici mai puternică, nici mai dălăsătoare această planetă decât este ea în realitate. Dar ca semn de apă, Scorpionul ar avea nevoie puțin de planeta Saturn, care este destul de puternică și puternică în plan material, și ca orice lichid are nevoie de o matcă, are nevoie de ceva solid care să-i determine conturul, să-i determine forma. Lichidul ce înseamnă? Apa înseamnă emoții. Emoțiile trebuie să aibă o matcă, un fel de cadru în care să se desfășoare, un cadru material în care să se manifeste, și acestea sunt determinate de planeta Saturn. Deci planeta Saturn poate să țină în frâu fie emoțiile, fie să determine nativul să aibă așa o anumită logică în derularea faptelor și să-și controleze emoțiile, să le conștientizeze, să vadă clar de unde vin și să le poată gestiona. Avantajul Scorpionului sub această planetă este că, având în vedere că sub planeta Saturn e bine a începe învățătura și a schimba vechile obiceiuri, Scorpionul este o planetă fixă care își schimbă foarte greu obiceiurile, dar atunci când o face cu o transformare radicală, o criză totală, din care nativul iese împrospătat. Deci asta ar putea fi un mare avantaj pentru nativii Scorpion, că au o criză din care ies cu totul și cu totul împrospătați. Marea conjuncție, care are loc între Jupiter și Saturn la 21 decembrie 2020, este un aspect care are loc odată la 20 de ani, la circa 20 de ani, și deși are loc la 21 decembrie 2020, aspectul influențează tot anul 2021, de aceea îl analizăm aici la analiza pentru anul 2021. Pentru nativii Scorpion începe o nouă perioadă în care preocuparea lor va fi cu precădere legată de casă, de familie, de rădăcini. Începutul vieții într-o nouă locație e posibil, sau un început în relațiile cu părinții, sau cel mai probabil să se întâmple în viața nativilor o nouă raportare la rădăcinile lor. Să nu uităm că nativii au trecut printr-un an în care au suferit transformări radicale în tot ce înseamnă mișcare și comunicare. Întoarcerea la sursa primordială, informația ancestrală, informația din normele morale ale familiei, părinți, bunici, străbunici, până la gradul la care are acces nativul, pot constitui izvoare de inspirație pentru nativi acum și de acum încolo multă vreme. Profesia și cariera. În anul 2020, nativii zodiei Scorpion au suferit, ca noi toți de altfel, crize profunde. La acești nativi, criza s-a produs în domeniul mișcării și al comunicării. Nativii au avut un job care a presupus în primul rând mobilitate. Dar tocmai în acest domeniu transformările au dat puțin peste cap nativul. Pentru că fie comunicarea a fost prea multă și prea variată și a obosit efectiv nativii, fie a fost dificilă, greoaie, și aceasta aducând nativul iarăși în situația de a spune stop, așa nu se mai poate, reluăm totul de la capăt. Și au reluat. Nu se mai mișcă la fel, nu mai vorbesc la fel ca la început, nu mai au nimic din ceea ce au avut ei ca și comunicări, pe partea de comunicare și pe partea de mișcare și pe partea de transfer. Și dacă socotim că acest domeniu privește și rațiunea, au și în modul de gândire o schimbare foarte importantă. Dacă vedem către ce s-a îndreptat preocuparea nativilor, dacă socotim de unde vin și unde au ajuns, putem să ajungem la niște variante care i-ar putea îndruma cumva asupra modului în care pot să se orienteze profesional.
În primul rând, anul 2020 s-a încheiat cu Marea Conjuncție pe care am explicat-o mai devreme și Marea Conjuncție le-a adus nativilor Scorpion, i-a dus pe nativ către sursă, către sursa primordială. Pentru anul 2021 putem intui că nativii au de aprofundat informația, inclusiv aceea profesională, ajungând la sursa primordială. Deci nu este foarte așa de complicat cum pare. Au de realizat nativii un proiect, să intre în istoria acelui proiect, în istoria acelui domeniu pe care trebuie să realizeze proiectul. Să vadă care a fost sursa, să vadă care a fost ideea pentru proiect, ce s-a dorit și așa mai departe. Deci să meargă la sursa primordială, să meargă la elementele teoretice de care are nevoie ca să deruleze acel proiect, până la sursa lor, cea mai îndepărtată. Sau, dacă au de administrat un proiect care se află în derulare, să-i vadă sursa, de unde a început acel proiect, ce s-a vrut cu el și să vadă absolut toate etapele de derulare ale proiectului care îl pot ajuta foarte mult acum în această etapă, în acest an, în etapa la care se află în acest an. Luna februarie poate însemna doar o veste legată de un contract nou. Poate fi la fel de bine o propunere de deplasare sau o mutare a locului de muncă. Dar perioada în care domeniul profesional se mișcă cu adevărat, când acolo se întâmplă ceva, este sfârșitul lunii iunie și luna iulie întreagă. Vara lui 2021 promite o împlinire profesională. Și nativii Scorpion să nu se gândească la un minim, la linia de plutire, să nu se gândească la așa ceva. Se pot gândi la mult mai mult, la ceva ce le place și ceva ce mai aduce și profit pe gustul nativilor care este ceva dinamic și este ceva care se desfășoară în forță. Și pentru că nativilor le-a venit bine sfârșitul lui iulie, toată luna august, nativii Scorpion sunt puși în centru atenției. Deci odată cu aceste realizări iunie-iulie, vine luna august care îi pune reflectoarele pe ei, de fapt. Profesional, activitatea se desfășoară în jurul unui colectiv în care trebuie să se integreze sau să și-l formeze. Pentru că aceia dintre nativii Scorpion care au fost promovați într-o funcție de conducere sunt preocupați să-și cunoască echipa sau să-și formeze o echipă. Aceia dintre nativi care pur și simplu au găsit un loc de muncă și sunt foarte fericiți pentru acest lucru, încearcă să se integreze în colectiv și constată că acel colectiv este foarte agreabil, se simt bine. Însă sfatul astrologului zodiacul este ca nativii să-și controleze foarte bine impulsivitatea, mai ales față de cei din jur, dar să extindem puțin și asupra prieteniile personale, care nu țin de locul de muncă, să-și controleze impulsivitatea. Până la sfârșitul anului 2021 nu mai sunt etape importante în viața profesională. Cu toate acestea aș menționa luna noiembrie, dar mai precis perioada în care soarele se află în zodia Scorpion, respectiv 23 octombrie-22 noiembrie, pentru că în această perioadă nativii sunt vizitați de soare și au o energie deosebită, o energie interioară pe care o au în general nativii atunci când soarele le parcurge zodia. Deci este acea energie interioară de o intensitate atât de mare încât transpare la suprafață și care nu are cum să se vadă și în viața profesională. Deci nativii devin mai energici și li se potrivește această și le vine bine această energie după ce au accesat această nouă poziție, ca să facă o impresie bună sau ca să-și poată duce la îndeplinire ce au de făcut. Ar mai fi un aspect pe care astrologul zodiacul dorește să-l menționeze și acesta se referă la partea de contracte și de parteneriate. Este foarte posibil ca nativii să fie ispitiți cu contracte sau cu parteneriate foarte tentante, care însă pot să nu fie ceea ce par. Atenție, deci, nativii să nu se arunce la prima propunere, să analizeze foarte bine fiecare contract în parte sau fiecare parteneriat în parte și să-și folosească intuiția. Intuiția din care are din plin. Aici este vorba de luna neagră care poate să pervertească puțin acțiunile, adică propria lui voință este foarte importantă și informarea, mai ales cu privire la orice parteneriat pe care îl fac. Aduceți-vă aminte ce am spus de informație, că să meargă la sursă și să meargă la sursa primordială. Nativii pot să-și pună întrebări de genul care este deviza sau care ar putea să fie sfatul părinților mei în această situație. Și s-ar putea să găsească răspunsuri destul de importante sau chiar să se sfătuiască cu părinții aceia care au posibilitate.
La capitolul bani. Banii, cel puțin la începutul anului, sunt mulți sau puțini, funcție de trecutul apropiat al nativilor Scorpion. Funcție de felul în care s-au raportat la bani. I-au câștigat cinstit, i-au respectat, pentru că știm că, și dacă nu știm, aflăm acum, banii au o energie proprie și banii sunt de tip feminin. De tip feminin ce înseamnă? Înseamnă ne place sau nu, înseamnă că sunt capricioși și țin foarte mult să fie tratați într-un anume fel. Astrologul zodiacul poate să presupună că la începutul anului sunt posibile probleme financiare sau cel puțin o preocupare deosebită pentru bani. Dar mai este o problemă care îi urmărește pe nativii Scorpion tot anul când e vorba de bani. Nevoia de a munci pentru a plăti facturile, concentrarea pe această nevoie, le stopează creativitatea. Sunt nevoiți să facă lucruri în care cred mai puțin, dar care pot și în care nu pun pasiune, un job bine plătit, dar indiferent nativului. Dar mai este o parte a nativilor care sunt efectiv provocați de nevoia de bani pentru a-și dezvolta și pentru a-și exprima creativitatea. Deci aceștia mai sunt nativi care și asta după părerea mea ar fi cei mai avantajați, sunt aceia care au muncit foarte mult și acum constată că există și activități mult mai interesante care le pot da posibilitatea să-și exprime creativitatea, care i-ar putea interesa și fac pasul către altceva și fac un pas destul de curajos către ceva care îi pasionează și care, culmea, le aduce și bani. Deci sunt mai multe categorii de nativi și fiecare în funcție de unde se află îi va fi bine în orice caz. Luna martie poate să le aducă nativilor o moștenire, dar poate la fel de bine partenerul de viață să vină cu aport financiar în cuplu spre deliciul nativilor. Mai-iunie, nativul începe să se bazeze prea mult pe bani comuni. Este momentul să înceapă să se gândească cum să-și câștige propriile resurse. Abia în septembrie, nativii se sfătuiesc cu prietenii și încep să formeze echipe de lucru. Dar cu adevărat o oportunitate de a debloca niște fonduri vine în luna octombrie, pentru ca noiembrie și decembrie să vină efectiv banii fizic. Banii pentru care nativii au muncit. Și banii vin în mod special din activitatea profesională. În dragoste, în anul 2021, nativii Scorpioni sunt tare de casă. Obsesia pentru casă, pentru familie, este ceva care își pune amprenta pe întreaga perioadă. Începutul anului, mai precis lunile ianuarie-februarie, această tendință de a sta acasă și de a cuibări și de a sta așa fiecare lângă omul lui și de a se iubi cu el este și mai pregnantă. Nativii se retrag către cuib, simt nevoia să fie protejați și partenerii acestora sunt sfătuiți de astrologul zodiacul să creeze nativilor un climat plin de căldură și de emoție, pentru că de asta au nevoie. E bine, dar vine și primăvara. Și vine cu o iubire pasională. Fie că este o iubire pentru o persoană nouă, fie că este o iubire, se reaprinde flacăra pentru partenerul lor, pot să fie și întâlniri mai puțin licite, pot să fie fuga prin parcuri cu episoade pline de foc și de amor, sărutări fierbinți pe bănci și așa mai departe. Fac o mică paranteză, unii dintre nativi pot să devină sau să aibă semne că devin părinți în această perioadă. Unii dintre nativi pot avea mici neplăceri la locul de muncă prin luna aprilie. Este vorba de un mic amor, un mic flirt la locul de muncă pe care cei din jur îl monitorizează și li se aduce la cunoștință că au fost observați. Dar pasiunea a fost atât de mare încât a meritat și merită în continuare orice risc. Luna iulie promite a aduce însă o iubire adevărată, o iubire pasională. Poate este tot aceeași, consolidată între timp, poate că abia acum se întâlnesc sufletele pereche pentru aceia dintre nativi care sunt mai tineri și care își caută sufletul pereche încă. Din păcate, această relație poate să dea impresia că dă înapoi pe la sfârșitul lui iulie. Nu este neapărat sfârșitul relației, ci mai degrabă nevoia de a rezolva unele chestiuni din trecut rămase neterminate. Sau chestiuni care privesc pe ambii membri ai cuplului, chestiuni care chiar în cadrul cuplului au rămas nerezolvate din trecut. Sănătate. Luna ianuarie continuă o predispoziție către accidente sau intervenții.
Nu este neapărat vorba de intervenții grave, poate să fie o simplă vizită la medicul stomatolog, care, fie vorba între noi, numai simplă nu este, dar în orice caz e mai simplă decât altele mai complicate, ca să spunem noi așa, ca un fel de glumiță. Luna aprilie este foarte solicitantă. Nativii au de rezolvat corespondența, au de făcut niște mici, dar numeroase deplasări, ceea ce poate epuiza nativii și atenția asta distribuită către multă informație, multă deplasare, multe de amici și așa poate să se reflecte în probleme legate de sistemul nervos și de inimă. În cazul în care nativii nu dau atenție acestor afecțiuni, starea sănătății poate trece de la mici crize, aritmii, somnii sau diferite nevroze la afecțiuni cronice și cauza principală ar fi tot starea de agitație. Asta se poate întâmpla prin luna septembrie-octombrie. Luna septembrie poate fi o perioadă foarte bună pentru sănătate, însă este vremea în care afecțiunile pot să fie rezolvate. O persoană competentă poate să-i descopere nativului o afecțiune mai ascunsă care i-a adus mari neplăceri. Nativii trebuie să știe, pe de altă parte, că astrologia medicală dă informații cu privire la predispoziții, la modalitatea în care un nativ poate să evite recidivele, la grăbirea vindecărilor. Dar în cazul unor simptome clare și mai ales dacă persistă, prezentarea la medică este definitorie și obligatorie. Apasă subscribe dacă vrei să fii informat despre activitatea noastră.